Salutare lume, bine v-am regăsit la un nou video cu PUBG. Ai, nu știu, nu mai a venit niciun joc în minte să fac așa că... puteți să mai lăsați și voi în secțiunea de comentarii, fiindcă doar de aia s-au fost făcută, să faceți ce zice ăsta, în fine. Da, acum o să joc câteva meciuri, depinde și cât de repede le fac, adică cât de repede mor sau cât de repede câștig. Mă rog, nu câștig eu, dar zic și eu așa, că sunt destul de noob, dar... Oricum să trecem la video-ul nostru, o să începem mai întâi cu un solo, apoi cu un duo, apoi cu un squad. One man squad nu cred că o să fac, nu-mi place mie. Dar haideți să trecem la video, eu o să încerc să-l fac cât mai lung, înțelegeți. Și dăm start. Ok, dar aș fi vrut să intru puțin în setările de... asta, să zic, grafici. Mă rog, o să intru în joc, nu-i problemă. Puteți vedea și voi că le am pe ultra, că doar PC-ul meu e super bun, adică stați să bem niște apă. Da, ok. Bun, acum să sărbătorim așa că am făcut și noi mai mulți abonați, că mi-am făcut promovarea recent și cei nou veniți pe canal vor ști că mi-am făcut promovare, că doar așa au venit și ei pe canal, doar nu vin așa din adins, adică astăzi am făcut 14 abonați, să fim serioși. Ok, dar văd că se încarcă super greu. Încarcă câteodată. Ok, că mă enervez. Da, în sfârșit. Ok, mi-a schimbat pereche de căști, fiindcă am zis că dacă tot folosesc microfonul ăsta nou, pe care l-am lăsat în descrierea canalului, dacă vreți să-l vedeți, poate aruncați și voi o privire. Se numește... asta, Trust Mico, și e destul de bun, după părerea mea. Dacă vreți să vedeți, ok. Bun, acum că am crescut și eu în YouTube, aș putea să încep să fac promovări, adică că o să fac promovare la 5 euro, mă puteți contacta unde o fi? Mă rog, settings, hai să vedem dacă și o să meargă smoothly. Dar văd că am totul ok. Ok, să vedem dacă am venit catapult, o să mă catapult și o catapultez, parașutez și eu, nu știu ce am. Ok, când ne ducem spre nord, ne atenționează asta, noi ne ducem super spre nord. Bun, hai că vine, hai că vine, hai că vine și dăm eject fix acum. Așa. Eu mă duc spre shelter. Mă rog, nu mai știu exact unde e intrarea, dar o caut în problemă, uite-o acolo. Da, e totul ok. Ia, alți player după mine. Mă uit după ce îmi deschid parașuta. Ca așa să văd și ei mai bine. Opa, un parașutist. Ce, asta nu e ok. Că s-ar putea să mă facă, că eu nu sunt chiar așa de bun. Ok, dar hai să ne parașutăm în locul ăla de intrare. Da, cred că mai e un loc de intrare, dar nu știu, eu pe acolo intru, așa îmi place mie. Și... am aterizat. Ne uităm prin jur, nu văd niciun player, doar ăla, deci s-a parașutat cu mine în shelter, ceea ce... o să mă facă ceva mai vigilent ca să nu mor. Uite, un helmet de 2 deja. E ok. Arme nu, police vest da. Un testa. Ok, o să iau bandajele. De helmet n-am nevoie. Adică n-am helmet de 2. Ok, backpack de 2, hai că-l iau. Și nimic altceva. Poate pe acolo găsesc ceva. Ah, ok. Ok, un AKM. Asta e interesant. O să-l luăm. Ok, o să mă dau 16 AKM, hai la reload. Și ne ducem bandaj 2, bun. Pentru cei nou veniți pe canal, o să vă spun că de pe acum că sunt destul de noob. Deci nu mă judecați dacă joc ca un noob. Ați înțeles. Ok, nu văd niciun player, ceea ce e bine. Am luat și un pistol.
Police vest, un gas mask, ok. Hai că am început bine. O să atașez asta aici și cam atât am de atașat. Să mai căutăm. Care shelter-ul ăsta e destul de mare, noi. Tactical shock, ok, extended mag. Hai că am găsit iteme super ok. O să-mi iau pe 92, că-mi place mie mai mult. Mă rog, n-am vrut să iau ăla, dar ca să scăpăm. Unde l-am dus? Acolo. Eu să pun asta la AKM. Asta n-am unde să-l atașez. Mi s-a părut mie sau a fost un player acolo? În fine. Avem până la zona playerilor, avem destul de mult, deci ar trebui să mă grăbesc cu itemele ca să pot să nu mor. Backpack level 1 și backpack level 1, n-avem nimic, nevoie de nimic de aici. Un first aid kit, ok, o să-l luăm. Și explorăm shelter-ul ăsta, că e mare. Aici alt AKM, dar o să iau doar muniția, fiindcă am deja AKM. Deci, hopa. S-a auzit un glonț, ceva. O să iau gloanțele. O să iau maceta. Crowbar, nu, îmi place mai mult maceta. Police vest level 2, deci nu. Red hot sight, ok. Și optor scope. Optor scope-ul voi pune, îl pun la AK și asta rămâne pentru attach. Deci am luat cam tot ce se putea. Police level 2. Ok, o să ies de aici. Nu pot să ieși pe aici. Atunci o să merg pe altundeva. Trebuie să găsesc ieșirea, că nu știu exact pe unde. Apa, da, uite pe aici se iesă. Eu acum trebuie să am, să nu am ghinionul să dau de vreun player, că poate mă omorăm. Opa, avem ceva notificări. Ah, nu e nimic important. Ia să vedem. Puteți să-mi spuneți dacă mă aud mai tare sau mai încet. Dacă vă place, mă rog, cum mă aud. Nu că dacă mă aud mai tare sau mai încet. Ok, optoscopul ăsta îl face direct un sniper automat, sincer. Dacă găsești un 16 scop, ia, acolo e ceva ce aș putea să folosesc. Opa. Și nu avem nimic. Deci un player după noi. O să iau chestia asta. Ia să vedem ce avem. Energy drink și o chestie din aia. Dar cred că o să le dropez, că cam ocupă din spațiu și mie nu-mi place să ocupe din spațiu, că după aceea, când găsim un item șmecher, nu avem loc de el. Cum ar fi un painkiller sau un medkit sau ce veți voi. Am destul de mult de făcut până acolo, dar sper să ajung de avăr și nevătămat. Pod. A, uite o mașină. El acum conduce, cred că e la un player. Așa că aș putea să încerc să-l iau. Bun. Ok, am băgat și extended mago acum. O să mai cercetăm zona. Nimic interesant. O să încerc să ocolesc red zone-ul. Sper doar să nu mai ia player-ul ăla cu mașină. Adică să nu urce fix pe aici. Că asta mă deranja. Ok, deja aud bubuiturile din zona roșie. Și o să o ocolesc. Ah, hai de la roșie. Ok,
Ok, boboietare într-o cască și cam ciudat. Dar nu avem problemă cu asta. Pam. Eu încep să mă depășesc cât mai mult. Încep să surzesc dacă mai stau mult pe aici. A, uite niște căsuțe abandonate, unde s-ar putea să fie un player, dar eu nu văd niciunul, așa că e ok, așa că o să mergem. Ba, deja zona a început să ne ia. Uite, vine după mine, deci nu-mi place, că e urâtă. E urâtă zona, urâtă și albastră. Și nu vreau să mă ia. A, opa. Mă auzit o mașină. De unde o fi, nu știu. Dar trebuie să știu unde. Văd că casa asta a fost explorată deja și n-are nimic în ea, nu? Baia asta e goală. Chiar o să fug, să nu mai ia zona. Eu o să-i las player să se omoare între ei, că da. Mie îmi place că un match solo se termină mult mai repede, adică n-ai aliați. Omor tot ce stă în cale. Opa. A fost motocicletă în mașină, dar în fine. Hai că mai avem puțin, mai avem puțin. Eu o să scot waypoint-ul ăsta. Opa. A, uite player-ul. Îl așteptăm, că sigur o să iasă prin partea cealaltă. A, uite acolo. A, stă cover. Ok, și văd că mai e cineva acolo. Eu o să schimb pe mod-ul auto. A. Ok, am omorât-o. Așa că hai să fugim. Și o să-i luăm și motocicleta, desigur. Dar nu mă încântă așa de mult, fiindcă zona e pe urmele mele. Puteți să vedeți și voi asta, evident. Doar că am mai văzut ceva acolo, sper că nu-i aia, player-ul ăla. Ok, zona e urâtă. Chiar aici niște loot și îl vreau. Dar nu pot să ajung la el, nu știu de ce. Aba, da, asta e, acolo e loot-ul. Zona. După zona. Fugim. După zona. Hai că nu-mi ia. Și gata. S-au adus problemele. Mai singurele probleme ar fi playerii. Nu player chiar acolo. Să încep să-l ignor. Nimic. Lasă-mă pe aici.
prejur. Ok, o să... Ok, am revenit, am avut o problemă mică, dar să... Bun, o să iau pe aici. Mă dau jos și să vedem ce avem. Opa. Să nu mi-a vânt o motocicletă, o păzesc aici. Nimic acolo. A, uite acolo un player. Uite-l acolo, ce frumos e el. Îl aștept. Și... Opa. Se duce sus. Să încearcă să încerce să fugă. Dar nu știu pe unde. Ok. Să merg pe aici. Și nu-l văd. Dar știm unde este. Acum să mă duc să-mi iau motocicleta. Dacă mai e aici. Mai e aici. Unde e? Uite acolo. Ridică-te și mânia. Nu, nu văd printre copaci ăștia. O să merg puțin pe aici. Și mă dau jos. Dau reload. Și stau la vânătoare. Nimic acolo. Ok, unde e motocicleta ca să știu? Unde am lăsat-o? A, uite acolo. Bun. Opa. Mi se pare mie sau? A, nu. E ok. Nu. Nu mă drive, Tom, ce are drive așa. Chiar să pot pe aici. Opa, ale un player. Ah, nu, eu doar un copac. Mai pot pe aici. Chestia la motoretă. O să mai fugim. Sau fugim în direcția aia. Că am văzut că zona vine. Opa.
Dacă zice pe acolo să merg, pe acolo merg. Unde e zona? A, e pe acolo. Ok, atunci o să fug. Bine, o să fug, o să conduc o motocicletă până acolo. Și mergem, și mergem, și ne oprim, și... ce mișto am făcut. Figure din aia. Revoluțiune, stică sau ceva. Dar acum eu o să stau aici. Și o să mă uit după player în case. Dar nu văd niciunul. Ceea ce e bine, ok, o să-mi iau un bandaj mic. Dar nu era chiar așa de necesar. Ok, eu nu văd absolut niciun player, ceea ce mă cam deranjează. Că vreau să mai omor ceva. Așa că o să încercăm alt unii de vizualizare. E în pădurea asta. Și absolut nimic acolo. Și vreau să fie totuși că e doar un... Ok, acolo la feripier ar trebui să fie playerii. Că e totuși în zonă. Și... e singurul oraș, ca să zic așa. Am ajuns în feripier. Nu o să ne izolăm de feripier. Opa. Ok, deci da, am avut dreptate. În feripier sunt niște player. Așa că eu să mă ascund pe stânca asta cu tot motocicletă. Mă, ascunde-te, mă. Așa. Cercetăm. Cercetam în căsuțele alea mici, dar nu văd absolut nimic. Așa că o să mergem aici. Cațărete, așa. Asta e aici, deci a fost un player. Dar văd că n-a luat absolut nimic. Dar eu o să-mi ia pe 92 înapoi, că are atașă. Șurile... Bine, o să aștept după stânca asta, e singurul loc unde aș putea să aștept. Știu sigur că aici nu ar veni niciun player. Opa, ce-i aia? Cred că sunt niște supplieri, nu-i problemă. Nimic acolo. Absolut nimic acolo. Cred că se va opri în feripier zona. Dacă nu în feripier, ok, mai sunt 16 live, dar... Să fie 15 dacă omor eu pe cineva sau mă omoră cineva pe mine. Cât mai are zona aia. Ca să știu exact unde să merg. Ok, sunt în afara zonei, asta nu-i bine. Dar nu mai e mult până... Opa. Și... drive motorbike. Și dacă e un player aici, trebuie să-l iau. Dar aici nu e. Ok. Eu să... Da,
așa. Opa. Bine. Player trage în mine. Opa. De unde o tras? State kit. Nu mă omoră, nu mă omoră, nu mă omoră. Așa, ok. Nu știu de unde trage. Știu că nu-i bine. Ceva intensiv aici. Aia e zona. Bun, o să pup pe aici. Opa. Player după mine, player după mine. Fug. Le trage. Să fug. Mi-am pierdut motocicletă, dar asta e. Opa. Un player. Dacă nu m-a văzut, asta e ok. Atunci o să-l iau eu. E în căsuță. Tactica mea secretă, mă ascund aici și când vine playerul, pull auto, craci și așteptăm. Dacă nu vine nimeni, și mai bine. Ok. Eu mă uit la timp, că acum o să... E probabil dacă se întâmplă ceva. O să deschid ușa în cazul ăsta, că văd că nu pălăpăresc pe nimeni. Ok, deci văd că nu pălăpăresc pe nimeni, așa că o să plec pe aici. Și o să fug în zonă, evident. Opa, un player acolo. Ok, l-am prins. Dacă l-am prins, evident. Oh. Da, m-a prins. Deci aici s-a dus. Ei, a fost un match lung, așa că nu mai am de ce să fac altele. Deci cam atât a fost cu acest video. Sper că v-a plăcut. Dacă da, știți ce aveți de făcut. Și până data viitoare, eu am fost Iuliscoa și voi tocmai ați urmărit un nou episod din PUBG.